Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia RAC, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur să vă am alături la această lectură. Trebuie să mulțumesc tuturor celor care mi-au lăsat comentarii, care au dat like, care s-au abonat și tuturor trebuie să vă mulțumesc din suflet pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, pe care voi să o puteți urmări atunci când vă doriți sau când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați că sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje sau informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa, pentru cei care doriți această lectură, puteți completa cu vizionarea celorlalte zodii care pentru voi pot reprezenta Luna, Venus sau chiar ascendentul vostru. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru următoarea perioadă în funcție de cum gândiți, cum simțiți sau ce vă doriți. Și haideți să vedem energia voastră. Și avem putere, o lună plină. Foarte frumos, dragilor. Aveți, mai ales că luna vă și patronează semnul zodiacal, sunteți într-o energie foarte puternică. Cumva sunteți într-un moment în care nu mai vreți să vă ascundeți, vreți să arătați lumii, celor de lângă voi, așa cum sunteți. Este un moment în care simți că strălucești pur și simplu și în care vezi foarte multe posibilități pe care vrei să le atragi în viața ta. În general, luna plină este momentul în care ne putem pune dorințe, în momentul în care putem cere, putem alunga energii negative și putem cere universului, divinităților, în funcție de fiecare de ce credință are, putem cere îndeplinirea unor dorințe. E și chiar și o frază celebră care spune: ai grijă de luna plină, ce-ți dorești, pentru că s-ar putea să ți se întâmple. Da, pentru că poți dori lucruri negative și sunt mai șanse să se întâmple și acest lucru. Așa că mare grijă ce vă doriți de luna plină. De asemenea, trebuie să vă spun că sunteți într-o energie de un caracter foarte ferm. Evaluați foarte bine o situație, aveți o gândire foarte profundă și aveți o conexiune foarte spirituală, foarte puternică. Haideți să vedem care este situația actuală, să vedem ce ne spune Lenormandu. Care este situația actuală pentru dragii mei din Zodia? Dragilor, situația actuală se prezintă în următorul fel. Probabil că ați trecut printr-o perioadă destul de plină de probleme, de obstacole, de griji, destul de ostil, aș spune. Ori ați trecut v-ați aflat un inamic, un adversar care s-a menținut secret, poate știți, poate nu știți, dar fiind situația actuală, tind să cred că l-ați aflat cine este și care v-a creat ceva probleme. A făcut-o într-un mod foarte planificat, foarte perseverent și care cumva, asta s-a întâmplat într-un interval. Problemele voastre au fost de ceva vreme, chiar de foarte multă vreme. Faptul că voi ați descoperit de fapt cam care ar fi sursa problemelor voastre
indiferent de ce aspect al vieții vorbim, să zicem că s-a întâmplat într-un interval, nu știu, să zicem cam o lună, 3 săptămâni, o lună. Dar problemele pe care le-a cauzat acest inamic secret sunt de foarte puțină vreme. Poate nu v-ați gândit câte, cum să spun, nu știu, pot să fie minciuni pur și simplu, pot să fie ceva relaționat cu banii, sau poate să fie simplu o persoană care prin modul de a se comporta șiret așa sau prin intriga pe care a băgat-o poate în viața voastră, nu a făcut altceva decât să vă aducă așa mici probleme, dar multe. Haideți să vedem pe partea asta profesională. Deja pe partea profesională tind să cred că ați fost deja, nu știu, poate trădați la locul de muncă sau parte poate de vreo concediere sau cineva care v-a promis poate vreun post și nu s-a ținut de el. Și aici tind să cred că a fost vorba poate de un post aflat la o distanță destul de mare față de locul în care sunteți în acest moment, posibil în străinătate. Și lucrul ăsta trebuie să vă spun că pe voi v-a schimbat. Și v-a schimbat într-un mod, o să râdeți, dar constructiv. Tocmai de aceea avem și această energie de putere. De ce? Pentru că în următoarea perioadă voi veți încheia toate aceste situații negative din viața voastră. Avem un cavaler de bâte care vorbește foarte mult de schimbări majore și în majoritatea lor pozitive care vor veni în viața voastră la nivel profesional. Cum de asemenea e posibil ca unii dintre voi să găsească totuși un loc de muncă diferit față de activitatea fiind diferită față de ce ai făcut poate până în acel moment. Dar vei depăși, lucrurile astea se vor încheia, tot ce a fost negativ, că a fost înșelăciune, că a fost trădare, că a fost, indiferent ce ar fi fost, pe partea asta profesională, cu ea a venit o schimbare benefică pentru voi și aș spune că unii dintre voi vor face chiar o călătorie în străinătate pentru a obține, cum am mai spus, un post. Dacă nu vorbim neapărat de găsirea unui post la distanță, ar putea să mai fie chiar la locul de muncă unde voi vă desfășurați în acest moment activitatea și că în sfârșit, încet, încet veți vedea schimbări pozitive. Schimbări pozitive care vor aduce sau pur și simplu îți va dezvălui de fapt adevărata identitate a acestui rival, acestei persoane care, nu știu, ori sunteți într-o competiție pur și simplu pentru poate vreun loc de muncă, ori este cineva acolo care în permanență parcă vă stă ca un ghimpe în coastă, așa. Da, și se pare că realizări la nivel material vin către voi, dragilor, cu acest 9 de monede. O să vedeți o anumită situație financiară dintr-o altă perspectivă, chiar dacă asta va necesita un sacrificiu din partea voastră, dar vă va ajuta să vă realizați din punct de vedere material, dar va fi o realizare la nivel personal, ceva ce voi ați făcut cu mânuța voastră sau un plan pe care voi l-ați făcut. Haideți să mai scoatem o carte. Și avem un 4 de cupe, dragilor. Realizare profesională. Cum am mai spus,
realizare materială la nivel personal. O situație pe care voi o veți rezolva, o situație financiară pe care voi o veți rezolva tocmai pentru că veți putea găsi soluția. Chiar dacă asta va necesita un sacrificiu și chiar dacă asta nu o să vă facă plăcere, dar pe voi vă va ajuta. Ia stați așa să vedem. Da, dragilor. Chiar am vrut să văd cu acest 4 de cupe. Un apel important care va schimba lucrurile la 180 de grade, dragilor. Un apel important, veți face într-adevăr ceea ce este corect, ceea ce este drept, cel puțin veți fi impulsionați, și un apel care va ajunge la voi relaționat cu situație financiară, iar roata norocului nu face altceva decât să vorbească despre karmă. Da, despre primești ceea ce ai dăruit, da, despre partea opusă a monedei. Așa că lucrurile se vor schimba pe plan material și se vor schimba brusc când vă așteptați mai puțin. Iar eu aș spune că se vor schimba într-o manieră foarte pozitivă pentru voi. Chiar dacă, cum am mai spus, situația asta financiară a necesitat un sacrificiu din partea voastră, iar asta vă va da această energie de putere. Haideți să vedem pe partea asta sentimentală. Avem un rege de spade, nu știu dacă zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător vă spun ceva. Ia stați să le așezăm un pic. Dragilor, vă faceți griji unii dintre voi, poate pentru perechea voastră care să aibă legătură cu zodiile de aer, nu e obligatoriu, dar vă faceți griji, sunteți foarte stresați. Dacă această persoană poate va veni la voi sau poate se gândește la voi, dar eu trebuie să vă spun că această persoană într-adevăr se gândește la voi. Chiar dacă e o persoană care nu își arată sentimentele, este o persoană care poate este inteligentă, dar prin natura firii sale, în general persoanele foarte inteligente, persoanele care sunt destul de raționale și care caută, ca să zic așa, o logică în toate, inclusiv și în dragoste, sunt persoane care poate nu știu să-și exprime sentimentele. Asta nu înseamnă că nu le au, sau poate că nu este cea mai mare calitatea lor ca să-și arate sentimentele, da? Sunt acei, cum am văzut prin filme, da? Acei tocilari care sunt foarte buni pe meseria lor, sunt foarte buni în ceea ce fac în viața lor de zi cu zi, dar pe partea asta sentimentală, desigur, nimeni nu este perfect și au mici carențe. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că 4 de bâte vorbește de celebrări, vorbește de veselie, de fericire, de o stare de bine, pentru unii dintre voi chiar de un eveniment important în viața voastră sentimentală, poate chiar o logodnă posibil pentru unii dintre voi. Așa că, dragilor, nu vă mai faceți cum să spun, încercați să scăpați de tot acest stres, pentru că lucrurile vor merge în direcția bună. Tot la nivel relațional e posibil ca unii dintre voi, nu știu, să aștepte anxioși, poate o veste de la o persoană care să lucreze în mediul ăsta legislativ, iar vestea cu care va veni această persoană va fi una foarte bună, care va aduce cu sine o celebrare, da? Vă veți bucura. Iar cei care sunteți singuri, aș spune că în acest moment e posibil să vă controlați mult mai bine emoțiile, să fiți mult mai serioși, poate, și cumva parcă
vreți ca sentimentele să nu vă influențeze în luarea unor decizii, chiar dacă asta vă poate cauza destul de mult stres, dar veți reuși și, cum bine am văzut, și cu această energie de putere și de dorință de a face ca visele tale să devină realitate, da, cam pe toate aspectele vieții, da, lucruri bune. Cei care sunteți poate într-o relație deja prea foarte multă vreme, aș spune că unul dintre voi, ori perechea voastră încearcă să domine mai mult pe celălalt și lucrul ăsta vă cam stresează, dar cumva se va reuși să ajungeți la acea moderație atât din partea ta cât și din partea perechii tale. Haideți să vedem mai întâi, să scoatem 3 mesaje, așa cum v-am obișnuit. Gândiți-vă la persoana dragă vouă sau la o persoană de interes pentru voi și haideți să vedem ce mesaj are să vă transmită, dar poate nu are curaj sau poate nu poate să o facă. Așa că, dragilor, ori alegeți un număr de la 1 la 3, ori pur și simplu lăsați-vă intuiția să vă ghideze și în felul ăsta să știți care este mesajul pentru voi. Haideți să vedem. Haideți să vedem primul mesaj pentru dragii mei din RAC, mesaj de la persoana lor de interes care nu are curaj să spună sau nu poate. Eu sunt bărbatul sau eu sunt femeia, da, foarte imperativ așa, cineva foarte mândru. Cineva care este foarte mândru și care încearcă oarecum să se impună, așa cum bine am văzut și cu acest rege de spade. Haideți să vedem al doilea mesaj. Sau poate cineva care nu are curaj să, din diferite motive, nu are curaj să spună, știi, eu am puterea. Al doilea mesaj. Ești atât de diferită față de oricare altă persoană pe care am cunoscut-o sau care există în acest moment în jurul meu. Da? Deci vă consider o persoană total diferită față de alte persoane pe care le-a cunoscut. Și al treilea mesaj, se pare că totul parcă este prea mult. Aici, desigur, se poate interpreta în multe feluri. Poate să fie și într-un sens pozitiv, cum de asemenea poate să fie și într-un sens negativ. Haideți să vedem și un mesaj din partea îngerilor pentru voi, dragilor din RAC. Și o avem pe Francesca, care ne vorbește de... începe cu o întrebare, ce curios, zice așa. Ce-ți dorești în acest moment? Vizualizează-l și se va face realitate. Negativitatea te va opri din progresul tău. Exact ce vă spuneam, apropo de dorințe, după cum bine vedem și aici avem o lună plină, da, dragilor, aici avem o lună plină și așa cum v-am spus, de regulă, când este lună plină, putem să ne punem dorințe, dar trebuie să avem mare grijă ce dorințe ne punem. Da, pentru că negativitatea va pune piedici în calea progresului tău. Este mesajul pe care îl transmite Francesca. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru atenția voastră. Vă doresc multă înțelepciune, multă lumină în suflete și în gânduri, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.